Salutări! Mă bucur că m-am întors. Să înveți să pilotezi chestia asta, Morty, va fi foarte elaborat. Știi, vei primi personaje, știi tu, tot felul de aventuri pentru mine. Ce business faci tu în garaj, știi? Ce faci putred ai? Bunica tot nu-i putred. Aura, Hei hat. Morty, sunt Crombabulous Michael, sunt un asasin, cumpăr arme de la bunicul tău. Hai, Steve Sanchez. Doamne, scârbos și ciudat. Dă-mi eu. 是哪发生灯会？ E bine, crede-mă. Nu, doamne. Știința, ha? Sfârșitul drumului. Rick și Morty, dublat în română. Doar pe doza animată. Am reușit, Morty. Acum să ieșim de aici și să distrugem universul ăsta. Scuză-mă? Octa Productions.